poți să trăiești doar doar sănătos, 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 mai faci și excepții, nu? Sănătos, sănătos. Da, da, corect. E deja plictisitor. Da, e plictisitor. Exact. Bine, tu te consideri un copil perfect? Nu, chiar, adică eu mi-a zis mami că sunt perfect, toată lumea îmi zice, aproape toată lumea, dar eu nu mă cred. Asta e foarte frumos. Asta înseamnă că vrei să fii și mai bun decât ești. Și asta înseamnă că vei învăța bine, nu? Da. Vei fi un băiat echilibrat, care nu mănâncă doar... Sănătos, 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 sănătos. Să rămâi sănătos, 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 sănătos. Ciao!